Nu Facebook. Față-l-foc. Față-l-foc. Ascultați muzică. Ascultă muzică, sortă. Dorme Arina. Tu faci video. Ai nu critică ce nu mă aud ca lumea. Mă doare gâtul. Scoate la poți să scot. Ești la tine. Sunt la tine. Nu știu cu ce-ți vorbim. Ei! Graffiti a lui Santi. Mulți înainte. Mulți înainte să vă trăiască copiii, familia. Mulțumim. Vini. Când se scoală copiii. Acum. Aseară la când ne-am culcat? La 3. Am fetele alea care trebuie să plece acasă.